Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene și pe toate neîmplinite, Vizierul bunătăților și dădătorului de viață, vinuște să veșește pentru noi și ne curățește pe noi de toată neîmplinitul. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfântul Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, ridicați-te de mele rău, vie împărăția ta, facă-te voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitorilor noștri. Nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește, deci de frică. Care este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mărturisiți-vă Domnului că este bun. Asupra forțelor navale române și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul te slăvim, îți cântăm și te rugăm. Și iarăși, căzând înaintea ta, mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă ta milostivire, ca precum ai binevoita primii rugăciune robilor tăi până acum și milostivirea împrednicită ni se împlini cererile, așa și de acum înainte. Încredincește pe slujitorii tăi, ostași marinari, ascorinii dreapta credință, în dragostea către tine și către aproapele, și în toate faptele cele bune, și adunării ale tale binefacere împreună cu toți credincioșii tăi. Conducătorilor, Duhul cel drept care luminează și învață tot adevărul. Revasă-mi păstorii sufletești ai poporului tău, Duhul lepădării de sine pe care l-ai dat Sfinților tăi ucenici și apostoli, când i-ai trimis în lume la propovăduire. În sufletul ostașilor noștri, bărbăția și vitejia cea sfântă a dragostei către Dumnezeu,
către aproapele și către țară, iar de noi pe toți învrednicește să sporim faptele cele bune, care facă oameni după chipul și asemănarea ta. Pomenește, Doamne, pe toți eroii, și mai ales în ziua aceasta, pe toți eroii mai înalți, pe ostașii și luptătorii români, din toate timpurile și din toate locurile, jertfiți pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, și pe întinsul apelor, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru întregirea neamului nostru, pentru libertatea și demnitatea noastră. Auzi-ne, Doamne, precum ai auzit cu milă și rugăciunile părinților noștri, când chemau ei ajutorul și îndurările tale asupra lor și asupra țării acestea în care se preamărește numele Tău. Și ne învrednicește pe toți, ca totdeauna mulțumire să se aducem, cele prea bune să grăim și să se întâmplăm ție, cele fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață să Tău. Slavă ție, Dumnezeu nostru, Dădătorul nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Pentru apărarea credinței, a libertății și a demnității noastre și pentru ca să ni se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! La Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor, unde drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor, și iertarea greșalelor lor, la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne, miluie, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și Părintelui Tău, Celui fără de început, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Veșnică odihnă, că, Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi, refălor veșnică, pomenire veșnică, pomenire veșnică, pomenire veșnică, lor pomenire veșnică, pomenire veșnică, pomenire veșnică, lor pomenire. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Dumnezeu să ierte, să-i odihnească, dar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască. Cam bun și de oameni iubitori. Amin.
Pentru naștere feciorii ai păzit, pentru adormire lumea nu ai părăsit de Dumnezeu născătoare. Mutatu-te-i la viață, fiind Maica vieții și prin rugăciune.